Dani, cauți 1,5 metru pentru pietoni? Hai, treci, rog. Cine caută, găsește, dar prin Chișinău cred că nu. Iarăși treci, rog. Dacă mai avem scări. Da, mai avem obstacole în față încă, da? Mercedesul din raidul lui Oleg. Data trecută era parcat în vale pe Alexandrie, la fel pe trotuar. Și a venit poliția, l-a telefonat pentru care număr parbriz. Deci el țin minte, stickerul ăsta e motivul, da. Aici este numărul lui de telefon și am memorat foarte bine acest sticker. Și Mercedes. Și iarăși îl prindem pe trotuar. Deci evacuarea cumva totuși educ șoferii, pentru că el a primit amenda de 225 de lei și el la 2 zile parchează înapoi pe trotuar, doar că a schimbat trotuarul. Cred că acolo nu mai avea loc. Și a spus, mai ridic eu mai la deal, că oricum mai găsesc un trotuar. Și s-a parcat din nou pe trotuar. Da, prietenaș cu Mercedes. Cred că astăzi o să lipim și un apțibil, dacă o să reușești să vii la automobil, pentru că nu o să te sune poliția. Salut, prieteni! Și bine v-am regăsit la noul meu ride. Cred că cu toții cunoașteți această locație. Am petrecut aici un ride ceva timp în urmă, dar lucrurile nu s-au schimbat. A fost Alexandru, lucrurile nu s-au schimbat. Oleg și lucrurile nu s-au schimbat. De ce am venit și eu aici, pe strada Alexandrie? Nici nu înțeleg de ce șoferii așa și nu înțeleg această lecție. Pe carosabil te poți parca pe banda din stânga pentru că nu ai niciun indicator, îți lași automobil și te duci și faci treburile. Nu te parchezi pe trotuar, lăsând 1 metru pentru pietoni. Așa că ce o să facem? O să solicităm un echipaj de poliție. Iar pentru a fi o mai mică glumă, să-l rog pe Oleg de la Madrigo să solicite un echipaj de poliție. Pentru că cu toții cunoașteți această noutate, că ca și cum 50% din apelurile la poliție sunt făcute de pe același număr. Hai să facem 51%. Oleg, solicit, te rog, un echipaj de poliție la această adresă. Credeți că Mercedesul acesta, când se parca, cam îi era chef să lase măcar 1,5 metru, de care vorbesc toți oamenii? Nu, nu și iarăși nu. Șoferii în masă nu știu regulile circulației rutiere și cine trebuie să sufere? Evident, pietonii. Și haideți să facem așa un quiz. Cât credeți că a lăsat Mercedesul acesta de loc? Haideți să vedem. Nici 3 pași ai mei. Adică a lăsat cam 40-50 de centimetri. Este frumos? Nu. După cum spunea Ion, automobilul acesta nu este prima dată pe trotuar, așa că cred că își merită așa un apțibil frumușel, drept pe oglinzile retrovizoare. Cât s-ar gândi, poate ar scoate apțibilul repede, poate nu, dar avem ce avem. După cum am și spus, tocmai Oleg a solicitat un echipaj de poliție, l-a solicitat anonim, de asta nu este sunet, pentru că microfonul în momentul dat nu lucra. La Oleg a uitat să-l aprindă. Deci apelul el este anonim și asta vreau să spun, că dumneavoastră aveți posibilitatea de a solicita un echipaj de poliție dacă vedeți vreo încălcare și să zicem că e la voi în curte și este vecinul dumneavoastră și nu vreți ca vecinul dumneavoastră să afle de la cine este solicitat, spuneți la operatorul de la 112 că acest apel este anonim. Și atunci ei sunt obligați să păstreze acest anonimat și nu transmit informația mai departe către poliție sau însuși către inspector să vă telefoneze pe dumneavoastră sau ceva de gen. Vă sună însuși operatorul de la 112 dacă este nevoie de careva concretizări. Bună ziua! Vă rog frumos, pe viitor, nu mai folosiți trotuarul ca parcare. Da, ok, bine, mersi. O zi bună, la revedere! Doamna a plecat, asta înseamnă că un loc aici pe trotuar s-a eliberat. Haideți să vedem împreună cât timp va sta acest loc liber, dar eu o să stau aici în apropiere, pentru că dacă ați vrea cineva să parcheze, eu nu o să-i dau voie, atenționându-l și spunându-i că automobilele pe trotuar nu au ce căuta. Pentru că punctul 44 spune că este interzisă intrarea pe trotuar a automobilelor. Astăzi, în sfârșit, Dani este la raid, așa că pentru toți cei curioși care întrebau în comentarii ce s-a întâmplat cu doamna, cu Audile, cu soțul ei și însuși cu acel conflict, Dani astăzi să vă povestească cum au fost trași la răspundere acele persoane, pentru că ea a mers mai departe, ea a mers cu ei la poliție, după care ea a mers la polițistul de sector scriind o plângere și ei, eu cunosc că ei au fost trași la răspundere, dar mai multe detalii vă spune Dani. Deci după raid, eu am mers pe strada Aleea Gării, unde se raportează și se documentează toate accidentele rutiere, unde mi s-a fost spus că Tatiana a fost trasă de răspundere, dacă nu greșesc, i-au dat 6 puncte de penalizare, o amendă, bine, nu țin minte cât a fost amenda, dar faza e că domnul polițist mi-a spus că îi rămâne numai un punct de penalizare până la retragerea permisului. Plus la asta, ziua următoare, după raid, am fost împreună cu Natalia la polițistul de sector, unde am depus o plângere și o cerere ca să găsească persoanele necunoscute care ne-au agresat în public și ne-au înjurat. După care am primit răspuns de la Inspectoratul General că, iarăși, persoanele au fost trase la răspundere, doamna în cauză a primit amendă pentru înjosire și, la fel, amendă pentru comportament neadecvat în public, dacă nu greșesc. Eu am văzut acel document,
acel act trimis de Inspectorat General de Poliție cu Zavodă, în care scrie că persoana dată a fost amendată pe articolul 354, huliganism nu prea grav, și 69 aliniatul 1, înjosirea demnității. La fel și soțul ei, ambele persoane, și el și ea, a fost trasă la răspundere. Atât de poliția patrulare, cât și de poliția accidente rutiere și deja și polițistul de sector. Atunci când săreau la bătaie, ele își asumau că o să primească amendă. Deci ele au primit, așa că, în primul rând, dacă să vorbim despre tema asta, vreau să mulțumesc persoanelor care ne-au dat mai multe informații despre aceste persoane, care ne-au trimis poze, videouri, unde muncesc, care este numele lor și astfel poliția i-a identificat mai ușor și pe ei. Eu știu că avem o comunitate bună și eu știu că ei mereu ne vor ajuta atunci când este nevoie. Iar noi ne întoarcem la raid înapoi. Bună ziua! Nu încurcați, vă rog, trotuarul cu parcarea. Este semn acolo. Nu este. Acela este indicator trecere de pietoni, nu este indicator de parcare. Și da, supus arunde. El nu era niciodată aici. Dumneavoastră spate ați încurcat? Semn de parcare. Dumneavoastră spate ați încurcat intersecțiile. Tot din centru și știu semnul de parcare care era în... Precis? Din câte cunosc, haideți să ne uităm. Chiar și dacă este, eu sunt corect. Și am și o să vă explic de ce. Exact, semnul de parcare. Da, eu acum și o să vă explic și de ce. Da, El haideți să mai vă... jos era, Da. pe Era? arătat jos, care e rupt, Da, era pe trotuar. dar dacă el nu este, asta înseamnă că... Înseamnă că el e rupt, tu dacă vezi. Nu, el nu e dacă rupt, te el a uiți fost pe scos. El nu este, eu m-am uitat, el nu este, aici nu este parcare. Da, Arta- pe geoportal, nu este parcare. În primul rând, într-al doilea rând, dumneavoastră ați lăsat 60 cm pentru pietoni. Legea spune că 1,5 m. Un metru jumătate. Nu, eu asta nu e problemă, asta se face. De atât așa am venit să informăm șoferii că el nu există. Nu este plăcuță adițională. Era întrebat, Da, este scordonează. el se coordonează și cu Direcția Generală Mobilitate Urbană, care însuși instalează aceste indicatoare. Dumneavoastră sunteți obligați să lăsați 1,5 m. Îl vedeți că nu? Aici nimeni nu are 1,5 m. Și eu când spun 1,5 m, mă refer chiar că ați lăsat nici nu 60. Nu, 1,5 m pentru pietoni. Dacă aici stă pereți sau scări sau altceva, dumneavoastră sunteți obligat de la scară sau de la ceva să lăsați 1,5 m. Și te interesează că el... Eu v-am spus că el nu este. Pentru că el a fost scoasă acea tabliță care arată... Sau mai scot huliganii. Nu, eu vă spun și cine a scos. Nu vreți să nu mă credeți. Păi trebuie să scoată și semnul. Este parcare sau... Vă puteți lăsa automobil așa? Mulți din voi, trecând pe strada asta, puteți vedea, iată așa, un indicator. Și evident, mulți șoferi se bazează pe indicatorul acesta, spunând, revoltându-se că este parcare, că au dreptul să stea pe trotuar și nu mai știu ce. Însă, șoferii care chiar au citit regulile circulației rutiere, și anume punctul 68.3c, știu că parcarea de genul nu este permisă. Știți de ce? Deoarece, citez, autoturismele și motocicletele pot fi oprite sau staționate intrând parțial ori în întregime pe trotuar, numai în locurile special amenajate, marcate prin indicatorul 548.1 sau 548.2, precum și prin marcajul 111, iar punctul D mai spune că staționarea trebuie efectuată în conformitate cu modul indicat pe panoul adițional asociat indicatorului. Ce mod asociat? Uitați-vă, șoferul parchează pe acest trotuar, fie, da? El cum trebuie să parcheze? Paralel, perpendicular, pe diagonală, intrând parțial pe trotuar, intrând în totalitate pe trotuar. Cum eu, ca șofer, trebuie să înțeleg cum pot să-mi parchez automobilul. Așa că dacă vedem acest indicator, asta încă nu înseamnă că noi putem să intrăm cu sufletul liber și mintea clară pe trotuar. Nu putem. Și șoferii, din păcate, nu pot să vadă ceva care clar este arătat în fața ochilor lor. Din păcate, așa e. Noi o să scriem o cerere la Direcția Generală Mobilitate Urbană să vedem legalitatea anume acelui indicator. Pentru că acel haos de pe acel trotuar trebuie cumva de eliminat, trebuie de închis acel segment pentru șoferi. Strict trotuar, că noi avem trotuar. Și dacă vreți să fie parcare, paralelul drumului și mai mult nimic. Bună ziua! Aici e trotuar, nu-i permis parcarea. Окей, а где знак? Вы видели знак там? А какой знак должен быть на тротуаре? Тротуар, по-моему, там? Нет? И тут тротуар, и там тротуар, и даже где я не вижу. Когда есть знак, тогда... Знаки относятся к проезжей части, не к тротуарам. Для тротуаров есть пункт 44 правил дорожного движения. Вам ничего не мешает встать на дороге? Вообще ничего. Занимать полосу. Ну, это будет легально. Это будет А у вас же есть эти правила? А может, Это вам не дает права. Больше вы, когда будете водителями, Мы водители тоже. Не волнуйтесь. Doamna, am căutat indicator care interzice parcarea pe trotuar. Da. Eu nici nu văzut indicatorul P care permite parcarea, e căutat care interzice. Doamna a spus
eu i-am spus că poate să parcheze pe carosabil absolut legal. Da, dar eu creez dificultăți pentru trafic. Dar voi aveți pe unde să mergeți, mașinile n-au unde să se parcheze, știi? Da, dar el spune despre indicator care interzice să parcheze pe trotuar, e nevăzându-l pe acela care îi dă voie să parcheze pe trotuar. Deci eu înțelegem... Nu-i dă voie, nu, da. eu înțelegem dacă îi spune, dar pe acolo este indicator parcare și aici se poate de parcat. Dar e caută, dar unde e indicator care ne interzice să parcheze aici? Deci șoferii, e ca logica șoferii, la asta am vrut să duc, logica șoferilor. Ei nici măcar nu se uită la indicatoare. Ei pur și simplu văd locul, paf, și eu gata, acolo înseamnă că se poate de parcat. Dacă totuși Direcția Generală Mobilitate Urbană a scos panou adițional, trebuie să întoarce și noi indicatorul invers, oricum el nu lucrează pentru șofer, vă înțelegeți? Intru șoferul pe trotuar și un pieton îi spune nu se poate de parcat și spune, dar un indicator care nu se poate de parcat. Când stă indicator acolo pe care tu poți să spui, ia uite, el este, înseamnă că este parcare aici. Da, dă-mi te rog metru, prieteni, astăzi la Raid avem ajutorul nostru care spune că trebuie să ai 1,5 metru pentru pietoni dacă este indicator și acea plăcuță adițională. Apropo, acest Raid l-am ales anume pentru deputatul nostru iubit, Dorian Istrati, care spune că automobilele nu vor fi evacuate dacă ei lasă 1,5 metru pentru pietoni. Avem un trotuar destul de lat, avem asta cu noi. Și o să vedem acum cât are trotuarul însuși în întregime, cât are automobilul și cât rămâne pentru pietoni. Pentru că spune, trotuarul are 6 metri, înseamnă că pentru pietoni rămâne. Noi trotuare de 6 metri avem foarte puține. Așa că, Adrian, vină te rog și o să mă ajuți. Avem 5,90, aproape 6 metri. Deci noi avem 6 metri de trotuar, dintre care vedem cât o lăsat pentru pietoni. Vedeți? 1,23. 1,23, primul automobil. Mergem mai departe. Nu o să vă veniți să credeți. 1,51 și mergem așa la deal și le vedem pe toate. Deci fiecare a treilea automobil nu o să lăsă 1,5 metru. Dorian Istrati, cum dumneavoastră o să luptați? E că eu vă arăt amoia, este indicatorul parcare și eu vă arăt automobilul care a respectat 1,5 metru, că avem 1,51 metru și unul care are 1,43 m, dar nu 1,5 m. Cum o să lupte poliția? Imaginați-vă că poliția o să vină cu asta la locații, la solicitări sau singuri, dacă nu vor fi solicitați, o să o ia și o să fac chestia asta care am făcut-o eu numai ce. Deci acest segment de trotuar este doar pentru a vă arăta dumneavoastră că ceea ce dumneavoastră vreți să implementați este un rahat, dar nu lege. Deci spun asta pentru că avem un automobil care a lăsat 1,43 și unul care a lăsat 1,51. Pe el o să-l amendeze și o să-l evacueze, dar pe asta doar o să-l amendeze și el o să rămână aici. Și vine șoferul și spune, domn polițist, de să facem încă 7 cm. Bună ziua! Nu vă supărați că folosim automobilul dumneavoastră ca un exemplu. Ca un exemplu. Dumneavoastră ați lăsat 1,5 metru. Ați lăsat 1,5 metru, deci e ok. Cineva a lăsat 1,47 m. Și vreau să arăt cum lucrează asta. Dar să știți și pe viitor. Bună ziua! Nu lăsați aici automobilul. Не оставляйте тут машину. Нельзя. Хотите, я вам даже покажу, почему. Вот у меня есть вот такая волшебная палочка. Замеряйте, Там еще 2 места. Все, иди, стань. Даже там нельзя. Да с какого хера это мой офис? Почему Пожалуйста. я не должна ставить здесь Вы со машину? мной так не общаетесь. Я не с вами Я общаюсь. очень культурно пока что с вами начал Хорошо. общаться. Этот весь сегмент, вот это вот вся улица, Так, сплошной тротуар. так. Вопросы есть? У меня нет вопросов. Всё. Сплошной тротуар. Да. Где это написано? Как у нас отличается проезжая часть от тротуара? Тротуар сколько должен быть по Хоть размерам? 10, хоть 20. Все зависит от... Totul depinde de fluxul de pietoni. Простите, я не понимаю. Я очень постараюсь вам объяснить. Все зависит от количества... Все зависит от количества пешеходов, Да, которые передвигаются на вот этом согласна. тротуаре. Давайте. Поэтому Сейчас у нас постоим и тротуар... Посмотрим, сколько здесь количество Давайте. пешеходов. Вот нас И уже первое, 7. Давайте еще. Скажите, здесь стоит знак «Стоянка запрещена»? Нет, 44-й пункт ПДД. Во, Так. чтобы понятнее были. Ну, то есть я Было. просто как бы... У меня здесь офис на протяжении уже 30 Да, лет. у вас то офис есть от я стенки. знаю четко, У вас да. офис от стенки внутри. Вот, Да, от стены. я с вами согласна. То есть Там. у нас на протяжении Да. 30 лет у меня здесь был паркинг, официальный Нет. паркинг. Да. Нет. Это было проплачено в примирии и так далее. Потом, Хорошо, потом. эти все Да. вещи снялись после того, как был официальный закон, все это утро. Все. Никаких Значит, у вас вопросов. сейчас нет паркинга. Но классически, смотрите, все же машины паркуются, Паркуются. и никто на эвакуаторах не увозит. Сейчас увозят. Нет, увозят у нас вот на той стороне. Давайте, Машины, давайте. которые увозят на паркинг. Давайте да? поспорим. То И есть, вашу тоже. соответственно, я перепаркую с ними, не переживайте. Давайте я все-таки вам покажу. Покажите. Смотрите, видите? Да. Вопросы есть?
А сколько должно быть? Метр 50. Во-первых, но это при наличии, Метр 50. при наличии Соответственно, знака. если я сейчас перепаркуюсь, Подождите. здесь будет проход метр 50. Подождите, не перебивайте. При наличии знака и таблички, которые вам Наличие позволяют. знака И таблички. чего? П, парковка. П, вот такая вот. П. Такая синяя. И в городе нет таких парковок. Значит, это не парковка, это тротуар. Так, а как тогда в городе Тротуар, размещаться я вам говорю. машины? На проезжей части можете оставить машину, кстати. Как я здесь могу оставить на проезжей части? Потому что машину? разрешено, а на Ну, тротуар нет, запрещено. секунду, ну как, я сейчас оставлю на проезжей Да. части, меня не эвакуируют? Нет. Ну, здрасте, молодой человек. Где я потом... Вы знаете правила дорожного движения? Нет, подождите, где я потом прищу, то, что вы меня снимали, я это полицейским покажу, что Подождите. это Нет, разрешено, я вам есть пункт? 8.3б. Да, На односторонней дороге разрешает парковаться слева и справа, если остается хоть одна полоса свободной. Так. Вы должны знать это правило. Странно, что вы не давайте так. знаете. Почему я должна? Потому что это ваша обязанность. Давайте, молодой человек, я понимаю сейчас все эти показные вещи, которые вы сейчас снимаете, я на них добровольно согласилась. Это не говорит о том, что сейчас 3 мужчины перед 8 марта должны стоять меня и учить. Все, мы закончили. Это Подождите, как минимум, подожди, знаете, подожди. некорректно и Женщина, как вас? невоспитанно. Женщина, я прошу Это прощения. это как минимум. Женщина, знаете, так. я прошу Чисто прощения. по- Как вас зовут? Меня зовут Марина. Все, вы упомянули про 8 марта и тут что 3 мужчины. Какой Подожди, пункт? 68. Подождите, я хочу момент вот этот прояснить. Про 8 марта и про то, что мы мужчины. Мы с вами больше не общаемся. Да, не до 4 шуборбеж, pentru că doamna a spus că noi suntem bărbați și 8 martie și noi trebuie să fim cumva respectuoși. Ești domnișoară? Я про воспитанность говорю, ребят. Flashback. Да с какого хера это мой офис? Я уже сказала, что я сейчас отпаркуюсь. Просто вы не знаете правила дорожного движения. И вам должно быть стыдно. В смысле, и что? Вам стыдно должно быть, женщина. Вы за рулем, и вы не знаете правила дорожного движения. И начинается 8 марта, лимбо. Matineu la copil, И- Она скажет, скоро 8 марта, поэтому мне не стыдно. Да, я могу нарушать. Я не должен вас ждать, чтобы вы поговорили по телефону. Отъезжайте, пожалуйста, с тротуара. Я прошу прощения, молодой человек, а вы представьтесь мне, пожалуйста. Иван меня зовут, Да, и вот я это. общественник. Дим, ну как я и сказала, это общественный деятель. А что у вас за организация? У нас Да. по борьбе с парковкой на тротуаре. Организация по борьбе с парковкой на тротуаре. Mulțumesc că ieșiți de trotuar cu telefonul la urechi. Dacă acolo tanti avea 1,40, aici are 1 metru. Da, bună ziua. Spate vă rog un echipaj de poliție și nou strada Vasile Alexandrie 54/1. Un automobil l-a lăsat mai puțin de 1,5 metru pentru pietoni. BMW WWX 051. Da, mulțumesc. Da, o zi bună. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Расскажите про правила даме, да, что как надо парковаться. К сожалению, она как водитель не знает. Ага. А что вы выключили? Как вас в Инстаграме найти? По телефону разговариваете? Отвечу вас, не переживайте. Вы управляете автомобилем? Спасибо огромное, что вы меня сделаете звездой. Управляете? Не, это... Обязательно. А я вашу fotografie в полицию отправлю все равно. Обязательно. Acum ne întoarcem înapoi la raid și îl continuăm mai departe. Я вам скажу лайфхак. Вот просто сдаете задом и ставите вот так. А вы знаете, что они так тоже штрафуют? Я вам зуб даю, водительский зуб, что полиция так не штрафует. Штрафуют, я вам даю зуб, я тут получила 5 штрафов. За что? За все. Вот скажите, за что? Вот я тоже. А вы на эту сторону или на ту сторону вызвали? Мы и на ту, чтобы вы специально не припарковались и на эту. Но я вам честно говорю, тут можно оставлять машину на проезжей части, потому что нет знака. Какие вы злые. Да не злые мы вам вот это как называется? Просто контент делаете. Нет, мы вам элементарное решение даем. Просто берете вашу машину и ставьте ее на дорогу. И все. Смотрите, если меня штрафуют, я вам... Я лично оплачу штраф. Давайте. Давайте. Ладно, дайте мне бил, чтобы я знала. Так я буду тут. Da, ia cade. Nu spate, da. Bună ziua, nu ați lăsat 1,5 metru pentru pietoni. Ca să lăsați 1,5 metru pentru pietoni, trebuie să vă puneți paralel drumului și atunci nu o să primiți amendă de la poliție. Nici acum nu ați lăsat 2 metri pentru pietoni. Ce spui despre 1 metru? Desigur că asta este o glumă, când spun de 1,5 metru pe acest segment. Dar o fac anume, v-am spus. Запишите в Ютубе. Скажите, а так? Нет, так запишите в Ютубе, я вам скажу. Какие вы хитрые. Инстаграм? И в Инстаграме. Так скажите, может, я уже подписана? Вы не подписаны. Говорите или? Вам так интересно? Пишите Апкуб. Ладно, что я буду знать, кому писать. Хорошо. Насчет штрафа я вам не отвечу. Desigur că este o glumă atunci când spun la șofer că nu ați lăsat 1,5 metru pentru pietoni. Dar dați să vă spun și de ce am spus aceasta. Acum o să ne ridicăm un pic mai la deal împreună cu echipa. Acolo este indicator parcare. La fel,
așa trotuar, aceeași dimensiune și este indicatorul de parcare. Astăzi cu mine este acest metru. O să mergem și o să vedem câți șoferi din toți care stau acolo parcați respectă acest 1,5 metru. O să încercăm să mai vorbim și cu ăștia, dacă desigur că o să fie lângă automobil, o să discutăm și cu șoferii care nu au lăsat acest 1,5 metru pentru pietoni și o să le spunem că, conform regulamentului circulației rutiere, sunteți obligați să lăsați 1,5 metru pentru pietoni. Și desigur că o să-l pomenim și pe Dorian Istrati, care vrea să legalizeze acest haos în Chișinău. Că automobilele lasă 1,5 metru pe trotuar, ele primesc amendă doar sub parbriz, nu sunt evacuate, dar pe pietoni nu îi încălzește deloc, pentru că tu lași 1,5 metru din 6, să spunem, dar acest trotuar când a fost făcut de 6 metri, el a fost făcut anume cu o intenție. Să zicem că pe strada Vasile Alexandrie este un flux mare de pietoni. De aia el este făcut atât de mare. Pentru că pe străzile care nu sunt fluxurile de pietoni atât de mari, ele sunt făcute un pic mai mici. Nu sunt de 4-5 metri, dar sunt de 3, 2. Înțelegeți? Asta este infrastructura orașului. Dacă trotuarul are 6 metri, înseamnă că pe aici merg pietoni. Dacă are 2 metri, înseamnă că merg mai puțin pietoni. Dacă are 1 metru, înseamnă că încă și mai puțin. Dar dacă are 10, înseamnă că este vorba despre un trotuar cu cel mai mare flux de pietoni. Așa că ne mutăm un pic mai la deal. Bună ziua! Salut, șef. Nu încurcați, vă rog, trotuarul cu parcarea. Da, tăiați-le, nu să le pun. Pe marginea carosabilului. Da, închide mașina. Se permite, dar aici închideți pentru pietoni. Să știți, dați-vă spun. Nu, da, eu nu zic nimic. Dar vine poliția. Și nu vă amendează. Și nu vă amendează. Dar dacă stați aici, vă amendează. Da? Dar dacă stați pe drum, nu vă amendează. Între timp, poliția deja a ajuns la locație. Apropo, este foarte repede. Înseamnă că erau pe nevat prin apropiere. Asta este super. Înseamnă că acuși vom încheia și acest raid și vom lăsa trotuarul liber. Încă o replică pentru Dorian Istrati. Spuneți că poliția ajunge la loc, deodată solicită evacuatorul și vine evacuatorul și evacuează. Ați observat cum domnul polițist tocmai suna pe acest număr de telefon a proprietarului. Proprietarul nu a răspuns. Deci el, să zicem că trebuie să aștepte 15 minute, după care să solicite evacuatorul. O să vă arăt în cadru. Este ora 4:17. Când proprietarul a fost telefonat. 15 minute. O să vă arăt în cadru atunci când se apropie primul evacuator. O să vă arăt cât o să fie ora. Domnul Istrati, pentru dumneavoastră să vă demonstrez că toate aceste aberații care le-ați scris acolo, în acel proiect de lege care vreți să-l modificați, sunt niște aberații. Pentru că nu cunoașteți, nu ați fost niciodată la un raid, să spunem așa, nu ați fost niciodată prezent, dar sunteți mare specialist în domeniul parcărilor. Sunteți mare specialist în domeniul pietonului și sunteți mare specialist când spuneți că 1,5 metru pentru pieton este destul. Eu acum mă aflu între 1,5 metru și automobil. Dacă vine acum pietonul, eu fac așa, pentru că el trebuie să aibă loc pe treci. Înțelegi, domnul Dorian Istrati, sau nu înțelegi? 1,5 metru este puțin pentru pietoni. 1,5 metru îl poți aplica atunci când trotuarul... la parte și stai, du-te la parte. Și mă spari! 1,5 metru îl puteți aplica atunci când trotuarul are 10 metri. Și atunci, da, acolo 6 metri se duc pentru automobil și peste 4 rămân pentru pietoni. Dar când trotuarul are însuși 4 metri și 1,5 metru doar rămâne pentru pietoni, nu puteți implementa astfel de legi pentru că e o prostie mare. Și fiecare raid, din raidul precedent până cât o să lucreze această lege, o să vă amintesc că faceți o prostie sau că ați făcut o prostie sau că veți face o prostie. Totul depinde de va fi acest proiect acceptat sau nu. Și între timp cât eu vorbesc, la poliție face coadă, așa că haideți să vedem șoferii responsabili care parchează pe trotuar. Puteți privi Honda cum stă parcată, deci ea a blocat și trotuarul și încă și partea carosabilă. Și se primește că dacă vine șoferul și îi spui că poți parca pe partea carosabilă, el spune nu că eu încurc. Păi tu și așa încurci, pentru că ai blocat și trotuarul și încă și partea carosabilă. Și pe lângă tine automobilele nu pot trece, ele oricum trebuie să dai un pic mai încolo. Asta e logic. Spune, te rog frumos, cât este ora. Ora, am 16:34. 16:34. Era și 17 când poliția a început să telefoneze toți șoferii. Fiecare a doilea automobil are număr de telefon sub parabriz. Câțiva acum primesc amendă, câțiva se identifică. Istrati Dorian, deputat PAS, unul din inițiatorii care a elaborat acest proiect de lege cu privire la schimbarea codului contravențional în privința evacuării automobililor. Pentru că, vedeți voi, pentru ei această evacuare este o înjosire a șoferilor. Dar această parcare deloc nu este o înjosire a pietonilor. Asta e normal. Dacă automobilul
automobilul lui să fie dus la Trușeni? Nu, asta e înjosire. În fine, trecem mai departe. Este și 35 deja, au trecut 15 minute de când poliția a început să identifice șoferii prin numărul de telefon, că l-au lăsat sub parbriz. Dorian Istrate, ați spus că poliția cum vine la locație, deodată sună evacuatoare, deci vin, pac, vin, răbjou, așa, cum fu panda și am plecat la Trușeni. 15 minute, polițistul, la moment deja 16, de când el tot schinui mai departe sună șoferii. Încă un absurd, care voi l-ați scris acolo și nici n-l cunoașteți. Vă-l arăt acum cu degetul. Și în continuare, eu vă mai arăt absurduri, care dumneavoastră însuși din incompetența de a cunoaște lucrurile, pentru că niciodată nu ați mers măcar pe o stradă, să vedeți și haos se întâmplă, faceți proiecte de lege, le dați mai departe și, ei, noi principal că am făcut ceva, dar pietonii pe urmă să clarifice. Dacă ceva cumva răbjor să faci, să schimbăm înapoi. Eu îi spun stai, dar el spune, nu, eu mă duc. Ce aca? Fugi! Nu vreți să plăteați 225 de lei. Încă un șofer a vrut să plece fără amendă. Есть какая, знаешь, мысль? Да. Смотри, полицейские, что получается, должны, чтобы сэкономить время, должны прийти, увидеть 20 машин, Да. всем сразу позвонить, Да. отчитать 15 15 минут. минут. И что получится? Они начнут штрафовать одного, второго, третьего, придут еще человек 10, они же не успеют Да. с ними, они Да. просто сядут и уедут. Да. Ну это опять херня. Da, согласен. Urbaniștii și cei care au studii în urbanism spun că așa haos nu se poate de făcut. Că este inadmisibil să transformi un oraș într-o parcare mare. Noi, din contră, trebuie să aducem orașul la cât mai puține automobile. Noi trebuie să descărcăm centrul orașului de automobile. Trebuie să construim împrejurul orașului străzi, ca centrul orașului să fie cât mai mic de automobile. Trebuie să ridicăm transportul public, trebuie să ridicăm transportul alternativ. 31 august este pentru trotinete, vine vara. Eu acum, de la numărul 1 Tolstoi până la această locație, am venit cu trotineta. 31 august, hop, am mers 2 metri mai la deal, hop, sunt la locație. Da, am lăsat-o la parcare. Da, o să plătesc 20 de lei pe oră. Dar eu am venit pentru că eu știu că centrul orașului este închis. E închis pentru că e închis pentru mine însuși, nu pentru că, ca și cum el este închis de poliție. El pentru mine este închis. Cu automobilul în centru este foarte greu să vii. Sau dacă vii cu o oră înainte de a să începe vreo activitate. Cum ar fi lucru, ride, cafea cu prieteni și tot așa mai departe. Dorian Istrate, faceți un proiect în care să dați automobilul jos și să ridicați nivelul transportului alternativ. Dar nu să facilitați automobilele și șoferii, dar pietoni cumva să faceți ghem din boți de ghem, boți de ață, cum vreți așa spuneți. Eu cred că ideile mele vor fi ascultate și ele ajung cumva la urechile dumneavoastră și într-a doua lectură dumneavoastră sau retrageți acest proiect sau îl schimbați capital. Este 16:46, singur puteți face calculele cât timp a trecut de când poliția este la această solicitare. Și acum începe să sigileze automobilul Hyundai, ceea ce înseamnă că în curând va apărea și evacuatorul. 2 automobile au fost deja sigilate. Asta înseamnă că cred că undeva 2 evacuatoare și vor fi la această locație. 2 din 3. Deci 3 automobile sunt pe trotuar. 2 deja sunt sigilate. Prieteni, vă amintiți haosul care era pe trotuar? Erau multe automobile parcate, care haotic, care intrau, care ieșau. 2 automobile, ambele sigilate, în rest totul este liber. Deci vin la moment 2 evacuatoare. Încă o dată menționez, avem în jur la o oră de când noi suntem la locație. Domnul Istrate, o oră, nici un evacuator încă noi. Așa, printre altele. Ce vreau să spun eu, ca aproape de final de video. Dragi șoferi, eu știu că vă uitați, eu știu că ne vedeți, eu știu că ne urmăriți și eu știu că cunoașteți că aici nu se poate de parcat. Înțelegeți odată că atunci când voi o să începeți să vă parcați corect pe partea carosabilului, atunci noi nu o să mai apărem aici. Și noi nu o să mai venim, și nu o să împlem bugetul statului, și nimeni nu o să primească amendă, pentru că voi nu o să vă parcați pe trotuar, dar o să vă parcați regulamentar. Ce s-a întâmplat pe București? Toată lumea acum stă paralelul trotuarului. Nimeni nu mai intră pe trotuar până în perete. Noi nu suntem pe București, pentru că nu este problemă acolo. Cât mai repede voi, șoferii, să înțelegeți că trotuarul este pentru pietoni, parcarea este pentru automobile, cu atât mai repede noi să dispărem. Așa că dacă vreți ca noi să dispărem, nu scrieți în comentarii, duceți voi la lucru și dispăreți, dar scrieți în comentarii, oi șoferilor, dați să nu ne parcăm pe trotuare, dați să găsim drumuri care ne permit să ne parcăm paralel. Dacă vreți activismul în Republica Moldova să dispară, învățați-vă să vă parcați. Atâta timp cât sunteți bădărani la parcare, noi ați venit și o să vă învățăm regulă și o să împliem bugetul statului. Nu noi solicităm poliția și poliția o să împlă bugetul statului, dar cu ajutorul nostru. Salut, băieți! Îți face vreo bușă? Stai să poți selfie? Sunteți mitei? Da. Hai așa. Mulțumesc mult. Vouă, mersi. Bravo. Care serios? Succes. Mai așteptau să te întâlnească. Eu zic că la desene, la animație, de zic că la animație. Герой нашего времени. Честно.
Mersi. Și încă o replică pentru Dorian Istrati. Evacuatorul pe loc, șoferul tot a ajuns. El acum achită evacuatorul pe loc și mașina lui nu e evacuată. Dar voi în proiectul dumneavoastră de lege spuneți că vine evacuatorul și nici măcar nu-i dă ocazia la șofer să achită. Deodată eu evacuează la Trușeni. Și uite că achită cu cardul și domnul Strade spunea că nu are posibilitate să achite cu cardul. Poți achiți cash, poți achita cu cardul. Câte incertitudini ați mai spus? Câte ați mai folosit în acel proiect de lege? Și mai vine un șofer și la fel o să fie aceeași procedură. Șoferul o să achite evacuat. Uitați-vă, domnul Istrate, automobilul stă pe platformă. El deja este ridicat, el este prins și îl ridicau în sus. Șoferul a ajuns. Cum credeți? Automobilul lui va fi evacuat? Șoferul este, domnul de la evacuare îi spune: dumneavoastră puteți achita acum serviciile evacuatorului și automobilul dumneavoastră nu va fi evacuat. Șoferul spune ok, îi dă buletinul pentru a-i fi întocmit acel anumit check, după care domnul achită serviciile evacuatorului și automobilul rămâne pe loc și el pleacă acasă cu automobilul lui. Cum spune Dorian Istrati, că în automobil acte, telefoane, bani și tot așa mai departe. Domnul acum și-o surcă și în automobil și o să plece acasă. Și nu a fost evacuat deloc automobilul. Încă o aberație, da? Încă o prostie, care tot o folosiți acolo în foița aceea care vreți să o transmiteți mai departe ca să fie acceptat acel proiect de lege. Dezmintem dezinformările lui Dorian Istrati. Domnul Istrati, cine dintre noi dezinformează cetățenii? Cine dintre noi minte? Activiștii sau însuși dumneavoastră prin acest proiect de lege? Uitați-vă câte am spus astăzi, bazându-mă pe ceea ce ați scris dumneavoastră în acel proiect de lege. Câte le-am dezmințit și câte am arătat cum este el de fapt. Care este adevărul. Sunt în neînțelegeri? Sunt. Una dintre ele este că aceste evacuatoare, ele nu aparțin statului. Dar asta este problema dumneavoastră, a statului. Cumpărați 2-3 evacuatoare, aveți terenuri municipale, faceți o parcare și gata, poftim, banii vin în bugetul statului. Dacă tot așa de tare vă deranjează că banii nu vin în bugetul statului. Și când zic că cumpărați câteva evacuatoare, faceți o parcare și începeți voi să aduceți bani în buget, nu mă refer doar la Dorian Istrati sau la deputați. Mă refer și însuși la consilieri. Cei care, da, spun că salută acest proiect, că sunt contra evacuatoarelor. Sunteți consilieri, adoptați un buget, adoptați o lege care vă permite să cumpărați câteva evacuatoare și poftim. Dați să începem să dezvoltăm statul. Dați să începem să aducem bani în bugetul statului. Evacuatoarele au plecat. Ambele sunt goale. Ambele care au fost solicitate au plecat cu bani, să spunem așa, bani care se duc într-o firmă privată. Pentru că 2 șoferi au achitat serviciile evacuatorului și ele nu au fost evacuate. La final, noi avem șoferul și automobil. Șoferul se urcă în automobil, pleacă, iar în urma noastră, ca de obicei, după tradiție, rămâne un trotuar liber și sigur. Mulțumim polițiștilor pentru activitate, mulțumim polițiștilor pentru receptivitate și, desigur, mulțumim polițiștilor pentru că au fost foarte rapizi la această solicitare. Polițiștii pleacă și cu asta vreau ca voi să puneți un like anume pentru acești 2 polițiști bravo. Au venit în timp rapid, s-au apucat de lucru, au monitorizat, au văzut care e situația, au înțeles-o și au început să aplice amenziile. Dar înainte ca să aplice amenziile sau să solicite un echipaj de poliție, băieții, timp de o oră, au încercat să identifice fiecare șofer. Din păcate, 2 nu au putut fi identificați și încă un pic și erau evacuați. Dar, după cum ați observat, ei au plecat în automobilele lor. Nu la Trușeni după automobile, dar în automobilele lor. La final vreau să spun doar una. Toată frumusețea asta este doar datorită vouă, celor care ne susțin pe Patreon. Iar pentru cei care nu înțeleg ce este Patreon, Patreon este platforma în care îți poți susține proiectul tău drag. Dacă Capcub este proiectul tău drag și îți place ceea ce vezi acum, intră pe linkul din descriere, abonează-te și hai să schimbăm orașul împreună. Hai să creștem familia, pentru că doar prin susținerea voastră noi putem acorda timp acestei mișcări civice și doar datorită vouă noi putem schimba orașul împreună. Cu voi am fost eu, Ion Harem spune și ne vedem la următorul ride. Bye!